Amin. Știți că cea mai mare bucurie pe care noi putem avea în vremea aceasta este aceea că așteptăm ziua de duminică să ne adunăm în casa Domnului. Știți că este dureros că în vremea aceasta alții găsesc să se bucure, să se relaxeze pe la munte, pe litoral. Este treaba lor. Dar, din păcate, vedeți, noi mulțumim Domnului că încă ne mai putem aduna. Vreau să vă spun că Biserica Elim s-a închis vreo 2 săptămâni. De ce? Pentru că acolo de la păstor și familia lui și alții din Biserica Elim au aceeași luare. Corina. Atunci când suntem în biserică, în prezența Domnului, este Duhul Domnului și sângele Lui peste noi. De aceea vă îndemn, dragilor, să putem sta în prezența Lui, nu numai aici, dar și la casele noastre. Amin. Să avem rugăciuni înflăcărate prin Duhul Domnului și chiar cu lacrimi. Pentru că vedeți în ce situație se află omenirea în vremea aceasta și spune Scriptura că sfârșitul tuturor lucrurilor este aproape. Știți că ceea ce nu putem noi să facem ca oameni în viața noastră sau în familie, face Dumnezeu. Nu încercați să luptați singuri, să schimbați niște lucruri. Lăsați-le în mâna lui Dumnezeu. Pentru că eu știu din viața mea că am fost un om care am făcut multe lucruri rele. Dar a venit ziua și momentul când a făcut schimbarea Dumnezeu și acum aflu în partea asta vestind Evanghelie. Cine a făcut schimbarea? Dumnezeu. Și Duhul Sfânt. Haideți să trecem, că uite, timpul trece și vreau să avem un cuvânt. Sunt câteva lucruri importante pentru noi care am vrea să luăm seama în vremea aceasta și cât o mai trăim pe pământ la ele. Haideți să deschidem cuvântul Domnului la Efeseni, capitolul 4. Și să citim de la versetul 29 câteva versete. Niciun cuvânt stricat să nu vă iasă din gură, ci unul bun, pentru zidire, după cum este nevoie ca să dea har celor ce l-aud. Să nu întristați pe Duhul Sfânt al Dumnezeu prin care ați fost precepuiți pentru ziua răscumpărării. Orice amărăciune, orice iuțime, orice mânie, orice strigare, orice căvetire și orice fel de răutate să piară din mijlocul vostru. Vreau să mă opresc un pic să vă spun că din ele mai sunt active încă mult în viața noastră. Dar vă asigur, nu eu, și cuvântul Domnului, că dacă insistăm în rugăciune, rășternâți chiar cu fața la pământ, Cel ce este viu, Iisus Hristos, Domnul și Duhul Sfânt, prin bunătatea Lui și prin dragostea Lui, va face ca să ne elibereze inima noastră. Și ultimul verset, 32, un verset care aș vrea să avazez de tot ceea ce a spus fratele Nicu despre iertare, care este un lucru foarte greu. Știți că atunci când țineți povară în inimă față de cineva, este un lucru care este greu, că întristăm pe Domnul și pe Duhul Sfânt. Și probabil de multe ori când ne rugăm, de ce nu ne ascultă Domnul? Păi știți de ce? Încă ai inima legată. Și spune versetul următoare așa, dimpotrivă. Și aș vrea să luăm aminte la el. Fiți buni unii cu alții. Auziți? Fiți buni unii cu alții. Miloși și iertați-vă unul pe altul, cum va ierta și Dumnezeu pe voi în Hristos. V-ați imaginat vreodată? Ați stat așa prin Duhul Domnului și mijlocim? Ce s-ar fi întâmplat? Dacă Domnul Iisus Hristos ne-ar fi iertat pe un sfert, pe jumate sau pe 3 sferturi,
ce s-ar fi întâmplat cu viața noastră, cu relația noastră între noi și Dumnezeu. Dar când a fost pe cruce și a înviat Iisus Hristos, a spus când l-am primit în viața noastră că ne-a iertat cum? De toată viața noastră care am trăit-o departe de El. Și ne-a făcut cum? Când am ieșit din apa botezului, am amintit eu, atunci când am făcut în 93 primul botez din Elin, ne-a scufundat fratele Nicu în apa botezului, am fost împreună cu soția în același la zi, ne-a fi lăsat acolo. Nu știu, să ne pocăim mai mult. Dar am murit împreună cu Hristos și când am scos acolo, am înviat împreună cu El. Am devenit ce? Niște oameni noi. Niște oameni înnoiți. Nu mai fost Petru și Dorul ăla vechi și a devenit unul nou. Pentru că alea vechi și ăla vechi a murit, răstignit împreună cu cruce și a înviat altul nou. Care se aseamănă cu cine? Cu Domnul Iisus Hristos. Slăvit să fie Domnul. Amin, amin. Haideți să privim un pic la versetul 29. Dragilor, să știți că nu ne putem așa juca un pic așa și spune, știi, Dumnezeu e bun, Dumnezeu ne acceptă și așa și așa. Nu, dragilor. În momentul în care am făcut pasul către mântuire, către Iisus Hristos și l-am acceptat în viață și a spus, Doamne, de acum Tu ești stăpânul vieții mele, nu poți să mai împarți viața cum vrei Tu. Nu poți să mai împarți problemele vieții cum vrei Tu și spui, astea le dau pentru Domnul, astea le dau pentru mine, astea le dau pentru lucrurile care mai trebuie să le fac. Nu, dragilor. Amintiți-vă la Pavel, la Saul, când a acceptat și a primit pe Domnul, spune în cuvântul lui Dumnezeu și să știți că Pavel nu era un om așa mediocru cum suntem noi. Era un om foarte bogat. Și când a avut relația, când s-a dus Domnul Iisus și l-a luat, s-a dus, s-a plimbat prin raiul lui Dumnezeu și când s-a întors înapoi, știți ce a zis? Lucrurile pe care le consider ca un gunoi, ca o pleavă, față de lucrurile mari, de lucrurile minunate, de splendoarea care este în Împărăția lui Dumnezeu și care ne așteaptă. Vă imaginați, dragilor, din inimă vă spun, dacă ne-ar descoperi Domnul ce este acolo, vă spun, a spune, Doamne, nu mai îmi trebuie absolut nimic. Dacă am un pat, dacă am o pernă și dacă am ce pune pe masă, este de ajuns. Pentru că vreau să văd cerul. Vreau să-mi păstrez și să păstrez venecia împreună cu Tine. Spune versetul 2, niciun cuvânt stricat să nu vă iasă din gură. Adică niciun lucru care să poate să-l supere pe aproapele tău. Și auziți ce spune mai departe bun. Ci unul bun pentru zidire. Dacă cineva este asuprit sau trist, spune un lucru de zidire. Un lucru care să poată să ia ceea ce este în sufletul lui. Nu-l dărâma mai mult, pentru că n-ai făcut un lucru bun. După cum este nevoie ca să dea har celor ce aud. Versetul 30. Este nu închistați pe Duhul Sfânt al lui Dumnezeu pentru care a fost pecetuit pentru ziua răscumpărării. Haideți în această dimineață să recunoaștem că sunt atâtea lucruri din viață când plecăm după zidurile acestei biserici și într-o săptămână de acum până duminica viitoare, atâtea lucruri care le facem, care nu-i plac lui Dumnezeu și care întristăm pe Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Încă o dată să spunem, Doamne, coboară la noi și iartă fără de legile noastre. Amin. Și versetul 31, lucrurile pe care le-am citit, pe care le vedeți și acolo nu le mai citesc, pe care aș vrea, dragilor, să vă cercetăm, sau să ne cercetăm pe fiecare la casele noastre. Și dacă știm că este ceva ce scrie acolo, rugați-l pe cel care poate să dea pace, să dea eliberare, să dea sfințire, să dea curățire în viețile fiecărui noastre, pentru că El poate, bunătatea Lui încă mai este,
dragostea Lui încă mai este, iar sângele Lui este sfânt și încă mai poate sfinți viețile noastre. Și ultimul cuvânt care este cel mai important. Dragilor, dacă știi că ai ceva în inima ta, asta de cel cu care este lângă tine. Dacă știi că te apasă cineva față de cel care este copilul lui Dumnezeu, dacă știi că în mintea ta și inima ta știi că cineva ți-a făcut un rău sau te-a jignit sau ți-a spus o vorbă care nu e după locul, nu ți-a plăcut ție și te-a supărat sau te-a întristat, du-te la el. Dă mâna cu el, că nu poți să îmbrățișești pentru că nu ne permite ceea ce se întâmplă. Dar dă mâna cu el și inima spune, așa cum te-a iertat Hristos, te iert și eu. Eliberați-vă, dragilor, dacă vreți să vedem cerul, dacă vrem să vedem împărăția lui Dumnezeu, trebuie să fim așa, cum este și cum ne învață cuvântul lui Dumnezeu. Să trăim frumos, cum a trăit Hristos și cum ne-a dat exemplu de viață. Domnul să ne binecuvânteze și vrea pentru Biserica Emanuel să las un duc de rugăciune, un duc de smerenie, de căuta pe Dumnezeu și de pace și prosperitate în viața noastră. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Amin.